Salutare, prieteni! Mă simt dator cu multe mulțumiri pentru distribuiri și aprecieri și pot să vă spun că fără voi nu aș putea să merg mai departe. Am câteva explicații de dat pentru postarea care am făcut-o acum câteva zile. În primul rând, legătura de ceapă în piață, sincer să fiu, nu știu cât e, nici nu-mi pasă, nici nu mă interesează. La mine, aceasta este o legătură de ceapă. Nu știu dacă e mult sau puțin. Este o legătură care îmi satisface mie nevoile. Iar, vis-a-vis de legătura de ridichi, nu știu dacă e mult sau puțin, dar aceasta este o legătură de ridichi. Oricum, în două zile, ele vor mai crește atunci când le voi livra. Cel mai important și mai important este că toate legumele și absolut tot ce livrez eu sunt proaspete și recoltate în aceea zi. Nu știu dacă în piață se găsește așa și iar vă repet, nu știu, nu vreau să știu. Vis-a-vis de ouă, am avut un comentariu în care mi s-a zis că prețul oului este foarte mare. Din punctul meu de vedere este chiar mic, având în vedere că ouăle în magazin, ouăle ecologice, nu se găsesc sub 10-11 lei caserola de 10 ouă. Avem aici o caserolă de ouă ecologice. Este doar caserola, nu și ouăle. Ouăle sunt de la mine. Și aici scrie ouă proveite de la găini crescute la sol. Sincer să fiu, doar atâta informații dau. Nu știu ce mănâncă găinile respective. Nu știu ce hrană le dau. Nu știu condițiile care sunt crescute. Nu văd lucrul ăsta. Eu încerc să arăt tuturor cum fac eu și cum îmi cresc eu animale și hrana pentru mine. Ceea ce vă dau eu vouă este hrană ca pentru mine, nu ca pentru altcineva. Acestea sunt găinile mele. Foarte puține găini. Mare parte puicuțe și să vedem ce se întâmplă atunci când le dau floarea soarelui. Ia să vedem. Floarea soarelui, ia să vedem. Wow! Mâncăm floarea soarelui, da. Într-adevăr. Nu o să le dau mai multă pentru că porția lor le-am dat-o astăzi. De menționat că nu trebuie să mănânce foarte multă floarea soarelui. Și avem aici și niște buruiană din grădină și dăm buruiană la găinușă. Se pare că mănâncă ceva sănătos, ceva verde. Și mergem și vedem ce mănâncă ele în general. Avem aici grâu, la discreție, și avem aici iarăși porumb, și grâu, și iarăși porumb, tot la discreție. Ca să vă zic cât mănâncă aproximativ găinile și cu doi curcani și cu rățuștele pe zi, destul de mult. Aproximativ o găleată de 20 de litri. Undeva la peste 10 kg de cereale zilnic. În momentul de față, iarba și buruiana nu este atât de abundentă ca să le dau masă verde foarte multă. Și atunci suplinim cu cereale mai mult. Dar în curând, ele vor mânca din ce în ce mai multă masă verde. Iar ouul va avea un gust și un conținut foarte bogat de lucruri bune, bineînțeles. Toate cele bune, prieteni, și până data viitoare, numai bine!